Luna august 2025 în calendarul ortodox este o perioadă de post, cinstire și tradiție, în care credincioșii se pregătesc sufletește pentru adormirea Maicii Domnului. 1-14 august este postul adormirii Maicii Domnului, o perioadă de pregătire spirituală în care se renunță la carne, produse lactate, ouă, vin și ulei. Vinul și uleiul sunt permise doar în weekenduri, iar pe 6 august, la schimbarea la față, este dezlegare la pește. Pe parcursul lunii, biserica amintește sfinți și evenimente semnificative, precum 1 august, scoaterea Sfintei Cruci și începutul postului, cinstirea celor 7 frați mucenici Macabei. 6 august, schimbarea la fața a Domnului, dezlegare la pește. 7 august, Sfânta Teodora de la Sifla, una dintre cele mai venerate sfinte românești. 15 august, adormirea Maicii Domnului, un praznic mare, cu dezlegare la pește și încheierea postului. 29 august, tăierea capului Sfântului Ioan Botezătorul, zi de pomenire solemnă. Astfel, august este o lună plină de reculegere, cinstire și sens spiritual. Postul ne învață cumpătarea, iar praznicele ne însoțesc în rugăciune și venerare. Vă mulțumesc pentru vizionare, dacă v-a plăcut v-aș ruga să dați un like și un subscribe. O zi bună!